și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Numele meu este Cristi și astăzi ne vom juca un joculeț minunat care se numește Raft Survival. Este un joculeț care noi am plecat cu într-o călătorie cu avionul și altceva, avionul s-a prăbușit și ne-a ajuns pe o plută și avem niște lucruri care nici că ni s-au dat la îndemână, au ajuns aici ca prin minune. Doar că ce este în cutia asta, mă întreb. Deci da, aș mai avea un anunț important să vă zic. Pentru aia care n-au simț și... Bine, nu că n-aveți simț, vă zic și eu așa la mișto. Nu vreau să jignesc pe nimeni, dar mă voi lăsa de YouTube. Mai postez încă 10 episoade, nu strâng nimic și mă las de YouTube. Pentru că eu m-am apucat de YouTube să văd susținere din partea voastră, nu primesc niciun măcar un bănuțel, nici măcar 10 bănuți din ăștia moldovenești, care nu poți cumpăra nici măcar o boacănă. Nu poți cumpăra nici măcar o fele. Care fele, bă? Nici o filimitură de pâine Moldova. Și da, vă mai spun că dacă nu voi putea, nu voi mai strânge nici măcar, dacă nu voi strânge măcar un like la videoclipuri, mă voi lăsa de YouTube, dar că nu știu. Bine, nici nu cred că mă ascultați pentru că vă uitați 2-3 secunde și apoi ieșiți din videoclip pentru că credeți că este cineva, wow, are 16 ani, bă, wow, are 16 ani, are tita mai televizorul de PC și are un PC care duce toată planeta dacă o bagi acolo. Nu, bă, nu. Sunt eu, Cristi. N-am nici PC din ăla mare, nici iPhone 13, n-am nimic. Pentru că așa e Moldova. Nu zic de Moldova, dar zic de unii. Bine, Moldova și așa e săracă, nu are destui bani. Vă spun și acum și lecții de istorie, de geografie. Na. Nu sunt eu cel mai mare vedetă, cel mai mare om de pe pământ, dar bă, vă rog să-mi dați și voi și mie un like, un subscribe, pentru că, bă, nu primesc nimic din chestia asta, bă, dar mă ajută. Primesc un like, primesc o notificare, am primit numai de mult, cu vreo lună în urmă, cred, mama, hai că nimeresc și eu aia, am primit o notificare, mai multe notificări, pentru că am făcut un tutorial cum să descarci jocuri. Bă, și erau acolo niște oameni, mulțumesc frumos, chiar m-a ajutat, diferite comentarii de genul, care te fac să te bucuri, bă, și m-am bucurat, bă. Cu zâmbătul de pe buze, le-am scris problema, ce s-a întâmplat, nu știu dacă i-a ajutat. Și da, nu mă ajută cu nimic, dar m-am apucat de acest canal de YouTube doar pentru că să am eu o satisfacție morală sau nici nu știu ce vorbesc eu aici. Ok, aici avem pentru apă ceva, vom pune, bă, dar cred că va veni rechinul și ne va o mânca. Ok. Please take drink. Am băut-o? Nu. Ok. Use. Ok, dăm pe X. Nu-mi trebuie bă nimic aici. Nu avem aici niciun pătuț, nimic. I need to expand the raft. The intuition tells me the troubles are only begin. Trebuie să fac asta mai mare. Create. Boom. Bum, mamă, mă bagă singur aici. Hai să băgăm aici. Să ne mănânce ăștia. Nu mai pot să? Ok, trebuie mai mult lemn. Da, și v-am spus că, na, ce să vă mai spun eu vouă. Cred că acum puțin oameni se mai uită, doar că nu vă uitați și na. Se mai uită fratele meu. Înțeleg că nu postez ceea ce vreți voi, dar eu de unde să știu ce vreți voi să postez? Că îmi dați acușa Jaca Live și îmi dați... Hai, m-am spăr și cutia aia. Îmi dați acușa Jaca Live din ăla. Gacha Live. Mai dați voi mie acolo jocuri care cu 16.000 de giga RAM, cu 16 GB când ți-l descarci. Dar nu-mi dați voi nimic. Măcar de mi-ați da un joc din ăla bun, care să-mi placă și mie și vouă. Joculețele mele care să-mi placă mie, pentru că nu fac asta pentru bani. Cum fac alții. Cum face ăsta
Max. Pentru că nu vreau să insult pe nimeni, dar Max se pare că a făcut de la Max Infinit. A face de la ultima vreme un content, zici că e mai ceva decât toaleta mea. Îl face de pe toaletă. Bă, că dar cum să-l facem? Să-l rotim. Să-l rotim, să-l punem undeva pe aici. Nu, așa. Nu putem. Ok, să punem aici. Dar ce e asta? Ceva, ce este? Ce e asta? I need a build a primitive radar to be able to navigate. Să facem un radar care să navigăm. Da, știu că v-am plictisit și voi nici măcar nu vă uitați nici pe acum, dar hai să dăm drumul la acest videoclip. Dar ce e asta, bă? Ceva masă, mă, mi se descarcă și telefonul. Facem ceva masă din asta, care putem face lucruri mai multe. Bă, dar nici spațiul la telefon nu mai am deja, pentru că asta... Am prea multe clipuri pe YouTube și aproape toate sunt făcute de pe telefon. Bă, acușa ne atacă și rechinul ăsta. Ne trebuie ceva să facem. Production, survival îmi trebuie, nu radar. Bă, dar de unde dracu avem noi atâtea materiale să facem radarul ăsta? Băgăm așa invers, așa. Mysteries. Take. Ok. Dăm pe X, așa. Ce e asta? Mamă. De acum e ora 7:30 când filmez. Mi se încarcă ăsta cu MC. Mamă, dar nu trebuia să apăs. Ok, și ce-mi faci acum? Te încarci. Hai să plecăm aici. Go. Dăm pe X, bă, că nu vreau asta. E rău, bă. Hai să plecăm acasă până... Nu putem? Accelerate. Enter. Frate, ce mă enervează când îmi dă reclame. Bă, dar câște de la reclame, chiar nu înțeleg că pe nimeni nu interesează jocul lor. Mai tare îți descarci jocurile lor doar ca să nu-ți mai apară reclame. Dar tot îți apar, pentru că, na. Să ne facem un wooden spear, dar ne trebuie niște frânghie. Așa că hai să căutăm frânghie. Ce s-aude? Cine bate, bă? Hai să ne luăm ăsta. Toporul ăsta. Să stăiem niște lemni. Să luăm niște lemnișori aici la băiatul, la barbasanu. Mi-a luat tot copăcelul. Ia la casă. Dă-l drecu. De aici vine sunetul. Mamă! Ne trebuie ceva aici, băiat. Trebuie ceva... Bă, da, m-a enervat deja sunetul ăsta. Uite, ce avem o cutie, un airdrop din PUBG Mobile. A căzut aici. Bă, nebunule, bă, n-ai ajuns unde trebuie. Mamă! Colectal. Ok. Bă, băieți, am ajuns pe aici, m-am plimbat puțin pe insulă și se pare că nu prea arată bine ce se întâmplă aici. Vedeți voi situația, dar hai să ne căutăm și noi. Mamă, sfoara asta ne trebuia să facem un ghiozdan. Bă, dar nu putem să o luăm? Mamă, și care m-am bucurat. Nu putem. Da, am avut niște planuri sunumbre, nici nu știu cum să-i zic. Niște planuri sumbre. Chiar rele cu acel rac. Încă din asta.
Bă, ce să dăm noi afară, bă? Bă, hai să dăm și noi asta. Daily this. Să luăm ăsta. Keycard-ul ăsta. Și să deschidem chestiuța asta, care nici măcar nu știu să vorbesc. Chestiuța asta să o deschidem. Mâncare, bă. Colectal. Ne-am făcut un backpack aici. Bă, da. Mi-a arătat că n-am destul de frânghie pentru backpack. De ce am atunci backpack-ul la mine? Acum deschidem asta și se auzi aici bucăinitură. Opa. Oh my god, bro. Bro, what's this, bro? La... Asta a fost? Doar asta a fost? L-am ucis pe... Mamă. Mamă, ăștia aveau... ziua 25 a început să fie greu să respir. Mâncarea devine să se termină. Cine răspunde? Ziua 3, aici ziua 1. Passed by freezing, enough supplies, enough water. Deci ăștia, bine, ăsta, păi a fost primul supraviețuitor. Mamă! A fost primul supraviețuitor care a căzut aici. Bă, și are aici niște lucruri nașe. A fost primul supraviețuitor. Mamă, câtă funghie! Fii atent că ne ajunge pe tot anul. Bă, dar asta ce avea? Face jocul ăsta că poți colecta aproape orice. Asta cred că era el. Aici cred că era biroul lui. Să luăm și asta. Bă, dar mă enervează că nu poate să deschidă. Ce dracu face? Are acolo rotiță, ce? Avea armură, bă! Ia, stai puțin. Avem armură pe noi? Stai puțin, nu, bă. Mamă, avem armură pe noi, bă, băiatule, bă. Și aici e blocată ușa asta. Mamă, câte lucruri roșie. Ăla a căzut dulapul peste ăla, bă. Nu mai avem lucruri suficiente în backpack. Dăm asta jos. Luăm glue-ul ăsta. Asta ce e? Nu ne trebuie asta, dă-o dracu. Delete this. Luați asta. Poate că s-a luptat aici cu cineva și a murit ăsta. Inventory is full. Bă, da, ăsta. Use. Putem, bă, să mai avem un ăsta. Hai, bă, ce să mai dăm jos? Delete asta și delete asta. Gata. Ai. Bă, dar nu vreau asta. Cum să dau pe ei? Dă la dracu. Că deja am un dos down. Și aici ce avem? Aici ceva mâncare cred că va fi. Nu. Să dăm și pe asta colectal. Și avem aici. Mai aici ceva în cutiile astea, nu? Bă, deci aici se pare că este un fel de bunker creat de oamenii ăștia. Creat de omul nostru. Deci ceva seriale chinezești, ceva hentai. Mamă, uite asta. Hey, can you hear me? Where did you find this madman in the bunker? As for me, it was a bad day. He was still waiting for someone to come for him. We know these places are dangerous. Aici a spus că aceste place-uri, acest loc este foarte... Aici am luat totul. Bă, a spus că acest loc... Mamă, un pistol. Inventorii. Bă, da, mă mai lași cu inventorii full. Bagă-l în chiroți, bagă-l undeva. Ce să dau acum jos? Mâncarea, hrana. Ce să dau? Avem doar un din asta. Hai să dăm. Direct, dăm pistolul.
Hai să plecăm. Ce mi-arată aici? Candle Brinder. Pe dam la totul de la el. Bă, și cred că vom încheia și noi episodul aici. Că afară e noapte. Te-ai delete? A, nu bă. Să plecăm și noi acasă aici. Back to the map. Come home. Let's go home. Let's go. City Raid. Mamă, ce accent de engleză am. Hai să vedem ce mai... Ia. Arătând mai bine. A, aici ce-am făcut noi. Uite bă, barca aia. Ce e bă cu ușracul, ce-a zis? A, cu barca aia cred că am venit aici. Am acolo. Ce facem aici? Aici avem chestul. Hai să punem lucrurile astea atunci aici. Cum mă bag, bă? Teical. Bine, nu contează. Hai să facem și noi aici un auto frumușel. Deci, da, dacă v-a plăcut și mi-ați dorit episoade de The Raft Survival, nu uitați de un like, de un subscribe. Numele meu a fost Cristi, ne vedem data viitoare. Păi și cam atât, n-am ce să mai spun, hai să bem o sticlă de apă. Pa, pa!